acest aparat posibil să fie cel mai util gadget pe care l-am descoperit eu în anul 2022. Atenție, descoperit, da? Nu ceva ce știam deja. Este un aparat pentru scame. Pantalonii ăștia așa s-au făcut la prima spălare. Deci prima spălare a lor în mașină s-au scămășat foarte tare. Și uitați-vă ce face aparatul ăsta. Incredibil. Deci eu nu știam că există așa ceva. Doamne, poate am trăit într-o grotă până acum. Dar uitați-vă cât de repede îi curăță. Aveți așa ceva? Știați că există așa ceva? Incredibil. Deci uitați-vă.